Cântați în gând. Nu, bine, dragii mei. Slavă Domnului pentru asta. Bine că intrăm cu toții, cei răscumpărați, în mireasa lui Hristos și atunci Domnul mi-a spus, scrie, când biserica mireasă băbături din cer, heruvimii, gradul superior al îngerilor, care stau chiar înaintea tronului, se vor da la o parte. Și va intra biserica. Și asta pentru veci de veci. Vom fi superiori îngerilor. E prea mult. Copii de Dumnezeu. Asta numai Hristos va realiza. În Hristos nu va exista niciun cusur, niciun afon, niciun om cu minte întârziată sau știu eu nimic. Aleluia. Toate vor dispare. Ascultați, când vom fi cu El, vom fi ca El. Și Apostolul Pavel parcă depășește orice, când spune și El, Dumnezeu, va fi totul în toți. Aleluia. Aleluia. Până atunci, trebuie să ne îngăduim unii ca alții și așa. Nu bine, ai o cântare și apoi. Asta se știe, veniți cântați că Dumnezeu mult ne-a iubit.